Anton Pan, despre vorbire iarăși. Din vorbă în vorbă, vorbă se deschide. Din vorbă în vorbă iese adevărul. Din vorbă se face fapta și din fapta vorba. Cuvântul e ca vântul, nu se ajunge nici cu armăsarul, nici cu ogarul. De multe ori, limba taie mai mult decât sabia, limba oase n-are și oase sfărâmă. De aceea, puneți frâu la gură și lacăt la inimă, căci gardul are ochi și zidul urechi. Vorba rea se duce ca glonțul. Ce se naște pântuneric, trebuie să se vază la lumină. Și boul are limbă mare, dar nu poate să vorbească. De aceea, taci, să-ți fie casa casă și masa masă, glumele să-ți fie ca sarea în bucate, ca să nu-ți zică cineva vorbe bune, dar nesărate. Nu e meșteșug a găti mâncare, ci e meșteșug a potrivi din sare. Limba îndulcește, limba amărește, cu râma mică să prinde peștele mare. Vorba dulce mult aduce.